Că afectul nu e acolo. Ea nu simte rușinea. Adică nu o simte. Nu simte ca rușine, ea are doar disconfort în corp. Înțelegi, dar nu trăiește. Uite, de exemplu, dacă mie mi-e rușine acum de ceva, că nu știu, putem să imaginăm orice situație. Ceva o să vină, cineva vine și mă umilește. Și eu trăiesc un intens sentiment de rușine. Păi asta mă rupe. Uite, îți dau un exemplu de rușine pe care am trăit-o. Am chiulit odată la liceu, de la o oră, eram cu o colegă pe stradă și ne-am întâlnit cu dirigintele. El venea de la oarecare distanță și eu când l-am văzut am simțit că mor de rușine și mi-am pus mâinile așa în față, ca și cum dacă îmi puneam mâinile, el nu o să mă mai vadă. Atunci am simțit rușinea, nu doar că am trăit-o senzorial, am simțit-o, a fost devastator.